Bună, bine ați venit la un nou episod din Kitchen Table Talks. De data aceasta gătim un preparat perfect pentru micul dejun, alături de prietena mea Mirela Matesu, care este curator de vinuri, sau cum îi zicem noi, doamna cu vinurile sau cu spumantele sau cu ciofi. Bună. Bună. Bine să fie. Bine să fie, nu? Să vin oriunde. Avem. Vin oriunde și nu vin oricum, vin cu mâna plină. Așa, îmi place. Ne-ai adus ceva super bun de băut astăzi. Ceva care să se potrivească la preparatul pe care o să-l facem. Un spumant pe care eu îl iubesc foarte, foarte tare. De la o cramă mică, boutique, de doar 25 de grame. Un spumant care... 25 de hectare. Care și-a... Dar nu știu să fie 25 de crame, da? Da. Nu sunt 25 de crame, dar poate așa să le urez, să se ducă în 25 de crame prin toată lumea. Carastelec se numesc, iar aici avem Carasia Blanc de Blanc, un chardonnay în metodă tradițională, ceva extraordinar de frumos, onctuos, cremos, cu niște bule fine, savuroase, care se va potrivi extraordinar de bine cu ce facem noi astăzi de aici. Noi ne potrivim perfect, pentru că așa vorbesc și eu de mâncare. Delicios, frumos, mântaculos și Mirela vine și zice de vinuri. E perfect. Ce gătim astăzi? Astăzi gătim unul dintre puținele preparate unde eu reușesc să nu stric ingredientele. Pentru că tu știi despre mine că eu gătesc cel mai bine cu telefonul în mână, căutând aplicații pentru food delivery. Dar atunci când nu fac pâine prăjită cu unt sau cartofi prăjiți, fac acest singur preparat care mi iese și care îmi place foarte mult. Și pentru că mi-aduce aminte de Spania, pentru că de Crăciun ne tot săturăm de sarmale, caltaboș și toate cele, am zis că o tortilla de patatas o să fie... ceea ce ne trebuie pentru sună dimineața. Sună și exotic, așa. Sună și exotic. Tortilla de patata și nu facem aceea a săracului, că teoretic asta era o mâncare în familie care nu aveau foarte multe resurse financiare după Franco. Și practic îi mai adăugăm niște prosciutto, niște hamon, ca să îi dăm un plus de savoare și să o facem un pic mai expensive. Să nu fie chiar mâncarea săracilor. Să meargă cu bulele, și care sunt oricum un pic mai exclusiviste. Gătim împreună, vrei să toși tu ceapa sau să curăți eu cartofii sau invers? Sau cum eu curăț cartofii, tu ocupă-te de ceapă, că eu plâng întotdeauna la ceapă. N-am găsit acel trick. Încercăm metoda Cleopatra Stratan. Încercăm ce vrei tu. Metoda Cleopatra Stratan e cu scobitoare în gură. Dacă nu plâng, țin și scobitoare în gură. Hai să încercăm. Ce vinuri ar trebui să alegem pentru masa de Crăciun? Aici nu mă refer neapărat la un brand, ci mai degrabă la un tip de vin, nu știu, cum facem această alegere? Că la noi, nu știu, la români se pare super standard așa, luăm un vin roșu și ne batem joc de el. Nu ne batem joc de el, îl savurăm, îl iubim, ne bucurăm de el și de oamenii care stau alături de noi lângă la masă, în jurul mesei. Sărbătorile sunt un moment de bucurie, nu doar gastronomică, ar trebui să fie și din punct de vedere al alegerii vinului. Așa. Acum eu sunt un pic subiectivă, pentru că de regulă la masa de Crăciun ai preparate românești și atunci vinurile pe care le alegem, eu am întotdeauna tendința să fie vinuri românești, dacă se poate și soiuri românești. Practic, dacă stau să mă gândesc că nu lipsesc ouăle umplute, salata băf, diverse preparate de genul ăsta cu maioneză, cu o consistență relativ cremoasă, eu n-aș rata să pun în frigider spumante. Nu doar spumantul de la crama pe care am ales-o astăzi să ne acompanieze, dar spumante din soiuri românești, fetească regală, spumant din mustață de moderat. Voi notați! Că le ziceți, trebuie să le notați, ca să știți care e lista de cumpărături. Avem crame care chiar încearcă să replice cât mai bine rețeta clasică a șampaniei, unde avem trei soiuri, Pinot Noir, Pinot Meunier și Chardonnay, și încearcă să suplinească acel Pinot Meunier, pentru că Chardonnay și Pinot Noir găsim și noi aici. Nu mergem. Mamă, ești ceapă asta... Vrei să țin și eu trebuie să țin tot tubul de scobitoare care să facă. Și tot nu merge, nu? Așa știam și super, eu. E super iute. Ah, este tradiția noastră. Primul episod pe care l-am filmat în Kitchen Table Talks a fost o Cleopatra, care a zis că ea știe că funcționează. Și a funcționat? Scobitoarea. Băi, atunci a funcționat, dar era o ceapă mult mai light, cred. Zi în continuare cu vinul. Întorcându-ne la spumante, avem crame care încearcă să replice rețeta clasică de șampanie și lângă Pinot Noir și Chardonnay, introduc foarte frumos fetească regală, de exemplu. Folosesc aceeași metodă tradițională sau metoda champenoise, care presupune două fermentații. Practic, vinul stă în contact cu drojdiile, termen foarte îndelungat.
mai ziceți. Eu cel mai important, stau impresionată de ceea ce îmi spui încât plângi. Plâng, da. Ce e important de reținut la spumant, că se bea, cum spuneam și la degustarea corporate de aseară, se bea oricând. De luni până duminică, de la 9 dimineața până la 11 seara, cu cartofi prăjiți, cu salată băf, cu quiche, cu ce vrei tu. Am fost la o degustare la tine când vorbeai despre un spumant care mergea cu croasante, ai zis tu de unul. Patiserie franțuzească, pentru că în spumantele cu această metodă tradițională, unde vinul stă foarte mult în contact cu drojdia și îți spuneam că poate să stea de la 20 până la 60 de luni. Această ședere a vinului împreună cu drojdile imprimă vinul niște note autolitice. Ce înseamnă asta? Înseamnă că atunci când deschizi și savurezi, primul gând îți zboară la patiserie franțuzească, la croissant, la brioșe, la cozonac. Ceapa asta. Eu credeam că plângi de la spumante și îi scrii lui Moș Crăciun să-ți aducă spumant, metodă tradițională, musai! De mult n-am mai plâns așa la o... Eu știam de ce nu mă apuc de asta. Ai simțit-o? Deci pot să curăț un sac de cartofi, numai nu mă pune să toc o ceapă. Vrei să-ți dau un pahar de vin? Da! Ca să-ți trec. Rog! Asta facem! Poți să dau drumul la ceapă să o călim, să scăpăm de acest... Da. Nu? Da, te rog. We have contact. Așa deschide un sommelier. Teoretic trebuie să fie și mai puțin zgomot de atât, dar pentru că am mai câștigat niște grade, din păcate... Ah, sunetul ăsta este ceva. Și ce vreau să observi este cât de fine sunt bulele și cât de viguros urcă în pahar. Mm-hmm. Asta este un semn că spumantul pe care l-ai acolo și urmează să te încânte este unul de foarte bună calitate. Chiar arată super bine. Păi, ce frumusețe! Să nu mai pleci, da? Da. Știi genul ăla de spumant, de nu trebuie nimic lângă el? Pentru că el e suficient așa cum e. Genial. Este senzațional. Abia gustăm în... Iar lângă umplute sau lângă salata băf de Revelion, face ravagii. E suficientă ceapă? Da, este suficientă ceapă. Eu mai tai un cartof și gata. Abia așa să mâncăm. Parcă scoate, face și poftă de mâncare. Povestește-mi cum a fost în Spania, pentru că facem omletă cu cartofi, inspirație spaniolă, dar povestea e mai lungă de atât. Povestea e un pic mai lungă și e foarte frumoasă. Am ajuns acolo grație unui program european de antreprenoriat feminin, uh-huh, unde, practic, din 4.000 de fete care au aplicat pentru acest program, doar 360 au trecut la faza finală, care presupunea să ajungem în Spania și să luăm contact cu oameni din industria în care activăm, uh-huh, și să primim suport pe tot ceea ce înseamnă social media, finance, investor takeover și așa mai departe. Trebuie să-i spălăm un pic. Practic, în ultima fază am ajuns într-o minunăție de zonă, Ribera del Duero, unde am avut ocazia să vizitez crame pe care îmi doream foarte mult să le vizitez. Ce am mâncat eu în fiecare zi în Spania? Omletă cu cartofi. Tortilla de patatas. Este acel preparat pe care îl vezi și la micul dejun, îl vezi și seara. Nu există restaurant care să nu aibă tortilla de patatas în Spania. Iar mie mi-a plăcut atât de tare, încât am învățat să-l fac. Cu ce te-ai întors din Spania ca, nu știu, trei chestii super importante pe care le-ai învățat despre tine? Work-life balance. Acolo am învățat, văzând antreprenoarele din țările nordice mai ales, că la ora 6 își închid laptopul și lifetime în antreprenoriatul românesc. Asta apropo de rezoluții pentru noul an. Da, work-life balance înseamnă foarte mult, pentru că nu ești un antreprenor mai bun dacă închizi laptopul la ora 12 noaptea și la ora 6 ești din nou în picioare. Pentru că la un moment dat, ce să vezi, bateriile tale se termină. Și am mai venit cu o chestie foarte importantă. Eu, copil crescut în comunism, aveam senzația că românii pleacă afară și fac doar munci din astea, sidărie, căpșuni și așa mai departe. Româncele pe care le-am văzut acolo se remarcau pur și simplu prin creativitate, prin atitudinea pozitivă, prin strategiile de marketing și publicitate pe care le propuneau, prin prezență pur și simplu, dacă trebuiau să facă ceva, un speech, să vorbească în public, sau erau cele care they own the stage, știi ce zic? Nu trebuiau să citească nimic de pe niciun telefon, nu aveau nevoie de prep time înainte, le dădeai challenge-ul și acolo erau. Și m-am întors așa cu un sentiment de băi, we rock, adică nu doar zidărie și căpșune, we rock, suntem foarte, foarte frumoși ca oameni, le pică fisa imediat, găsim soluții la orice provocare. Oricum eu eram o româncă convinsă, dar m-am întors acum cu un
simți și mai accentuat de naționalism. Și m-am întors cu dor de mâncare românească. După o lună de zile de tortilla, cochinillo asado și jamon, m-am întors cu o poftă de sarmale și de ciorbă de burtă, de nu pot să zic. Mm-hmm. Pentru că sunt convinsă că atunci când oamenii văd cât de fain pot să prezinți un vin, se întreabă cum pot și eu să devin sommelier, să zicem. Zine un pic, povestește-mi un pic care a fost motivul, parcursul, care a fost gândul tău atunci când ai început să faci asta. Tu știi că eu n-am făcut asta since forever. Aia zic. O fac de 8 ani de zile doar. Eu eram o corporatistă convinsă în domeniul real estate, care mi-a plăcut foarte mult, doar că așa, după orele de birou, la ora 6, a început să-mi placă ideea de merge la degustări de vin, să vizitez crame. Și cumva mi-am dat seama că îmi place atât de mult să fac lucrul ăsta, mai ales că eu am intrat ca curiozitate în domeniu, pentru că nu înțelegeam de unde vin aromele astea, de piper, de ciocolată, de vanilie, de care tot veneau oamenii și eu, om de vânzări în real estate, eram fer convinsă că e un... O poveste în spate, da. Dar nu prea are ea legătura cu realitatea, pentru că, ce să vezi, vinul e făcut din struguri, deci nu are de unde să vină căpșună sau piper și cuișoare în vin. Și atunci... curioasă și vrând să descoper DC-ul din spatele acestor arome și să învăț să-mi aleg singură vinul într-un meniu de restaurant sau la raft, m-am apucat de un curs fix de cultură generală, pur și simplu. Voiam să știu ce înseamnă aciditate, cu ce se mănâncă taninurile, ce înseamnă baric, ce înseamnă bușonat și așa mai departe. Uite cât de frumos e și încă perlează. Și practic am început cu un curs de cultură generală și n-am mai putut să mă opresc. Pentru că așa poftă îți deschide de cunoaștere și fiecare cramă, fiecare zonă viticolă, fiecare soi are o poveste, încât te apuci să studiezi, și cum îmi place mie să spun, s-a deschis cutia Pandorei și nu s-a mai oprit. Și am început să fac diverse cursuri pe care le-am găsit în țară sau în străinătate. Și la un moment dat, într-o ședință de departament la agenția pentru care lucram, mi-am dat seama că pe colțul agendei, în timp ce noi stabileam acolo care erau următoarele obiective pe trimestru, mi-am dat seama că eu desenam un strugure. Și ăla a fost momentul în care am zis, ups, nu mă mai regăsesc aici. Și am mai pus capac, la un moment dat am fost invitată să fac parte dintr-un juriu la un concurs și m-am dus la șeful meu de departament în acel moment și l-am rugat să mă învoiască ziua respectivă. Și mi-a zis că nu se poate, că avem o vizită de la sediu și trebuie să fim toți la birou. Și atât de prost mi-a picat și am zis, pe mine nu o să mă mai țină nimeni în altă parte, știi, nobody puts baby in the corner, cam așa era. Și pe mine nu mă ții la birou dacă trebuie să mă duc la concursul ăla și vreau să fac parte din treaba asta. Și asta a pus capac și mi-am dat demisia. Și a urmat cursul ăla profi. A urmat școala pe care mi-o doream să o aprofundez. Și am plecat atunci și în Franța și am continuat. Au început degustările corporate, pe care le fac și acum. Am început să țin cursuri live și online. Doamne, și mi-am dat seama că asta e drumul meu. Ce frumos! Prăjim. Prăjim asta și ăsta. Da, le prăjim, da, un pic așa, ca după aia să le amestecăm cu restul ingredientelor. O să-ți fac la nebunie. La mine mi-a dat așa, ceapă prăjită, cartofi prăjiți iarăși. După aia amesteci cu ouă pe care le ador și practic n-are ce să iasă rău. Și n-are cu bule, spune că n-am venit cu mașina. N-are cum să iasă rău. Și este un preparat care este atât de bun și rece și cald. Da. Adică dacă îți mai rămâne și se mai răcește, poți și mai târziu, poți și a doua zi, este la fel de gustos. În Spania, în baruri, la foarte multe tapas, sunt practic o felie de pâine pe care ți-au pus o bucată de tortilla. Ah, ce drăguț! Îți mai fix și un salcicion deasupra și Iordan. Exact. Pentru că suntem la capitolul tips and tricks și nouă ne place informația servită în calupuri mici ca să putem să procesăm ușor. Cum e mai bine să cumpărăm vinul? Cum ne uităm la etichetă? Mai ales, uite, că acum urmează sărbătorile, vorbim de Crăciun, vine multă lume, ai tendința să vrei să iei un vin bun, te duci, alegi un vin scump, pentru că nu și neapărat mare lucru despre el. Cum mai face tu dacă n-ai ști? Păi aici depinde care este publicul țintă. De regulă, cunoscătorii sau iubitorii de vin cu un pic de antecedente, de regulă aleg vinul din magazinele specializate sau îl cumpără online, pentru că mai toate cramele au, aici vorbim și de cramele române și de cele de afară, au vinuri pe care le targetează pentru zona de retail sau vinuri pentru zona de horeca. Și atunci, în funcție de calitatea pe care ți-o dorești în pahar și în funcție de bugetul pe care îl aloci pentru această achiziție, știi dacă te duci să cumperi vin din supermarket sau te duci să cumperi
vin din magazinul specializat sau intri online. Întotdeauna e o diferență de calitate, pentru că în retail de regulă se folosesc viile mai tinere, viile pe care nu neapărat le culegi manual, ci mecanizat. Nu toate vinurile stau la butoaiele de primă mână, care au și ele costul lor, deci vinurile pe care le găsim în Horeca nu sunt mai scumpe ele de pomană. Sunt făcute din struguri care sunt așezați pe cele mai bune parcele, cu cea mai bună orientare. Vinuri pe care le faci din vie foarte veche, culeasă manual, stau la maturat niște ani de zile, apoi în sticlă mai stau iară ceva vreme. Așa apar acele arome de piper, exact. Căpșuni și frăguțe și alte frăguțele și căpșunele apar în zona de arome primare, dar dacă vrei să vezi într-adevăr o piele tăbăcită, niște ciocolată, niște forest floor, îi spun la școală, mă rog, frunze umede dintr-o pădure. Astea sunt arome care îți apar în pahar după ce lași vinul niște luni sau chiar ani l-a evoluat în sticlă. Și atunci, după ce stabilești dacă ești la început de drum sau ești un pic mai avansat în alegerea vinului și știi că vrei să cheltui 50 de lei sau 150 de lei pe sticla de vin, îți alegi furnizorul. Vinul bun este vinul care îți place ție, dar dacă să zicem că nu știi nimic despre vinuri și intri în primul supermarket, că asta ți-e la îndemână, sunt niște tips and tricks. Pentru mine, de exemplu, de la brâu în jos, la raft, mă duc pentru vinurile pe care vreau să le fierb sau vinurile pe care le fac șpriț. Adică dacă vinul este de la 20 de lei în jos sau, hai să zic, 25 de lei în jos, este vinul pe care îl combin cu apă minerală și nu mă doare sufletul, e vinul pe care îl combin cu scorțișoară, fructe și mă bucur de el. Dacă vreau un vin mai desavurat, mă uit de la brâu în sus și încep să mă uit la diverse lucruri. Odată citesc foarte bine eticheta. Vinurile albe și vinurile roze se aleg proaspete și foarte proaspete. Adică dacă suntem în 2023, mă uit la un an de recoltă, 2022, maxim 2021. Excepție fac vinurile dulci sau vinurile albe pe care scrie baricat. Pentru că maturarea la butoi și acea microoxigenare, practic, îi oferă vinului câțiva ani în plus de viață. Dacă este un vin roșu, o să mă uit exact invers. Dacă sunt în 2023, o să mă uit la un 2019, 2018, poate și 17 dacă găsesc, pentru că vinului roșu îi trebuie timp odată să rotunjească, să cumințească taninurile sau, pe românește, acea senzație de astringență. Cu cât vinul este mai vechi sau a stat mai mult timp în butoi și în sticlă, cu atât senzația aceea de astringență o să fie mai prietenoasă. Și după aia încep să mă uit la alte detalii, cum ar fi, nu știu, diverse apțipilde pe care le găsim pe sticlă cu medalie de argint sau medalie de aur sau mare medalie la diverse concursuri. Vinurile de import, unele dintre ele vin pe gâtul sticlei cu niște cifre, niște apțipilde cu cifre. 93, 95, puncte Parker, Suckling, Decanter. Din nou, este dovada că acel vin a trecut prin mâna unor specialiști sau unui critic care i-a acordat un punctaj cât mai aproape de 100, evident, e cel mai bine. Parker fiind etalonul pentru marea majoritate. Dacă are acest apțipild, evident este o alegere mai potrivită decât vinul de lângă care nu are. Denumire de origine controlată pe etichetă versus indicație geografică, din nou, poate să fie un atu în alegerea vinului. Și cel mai important, dacă nu știi că îți place feteasca neagră pentru că are nota aceea de prună sau de majun de prune, nu știi că îți place siraul că este picant, nu știi că îți place pinot noirul că este fructat, nu știi nimic despre lucrurile astea, cea mai bună variantă este să alegi un vin care are cât mai multe soiuri. Pentru că ce face practic fiecare soi? Aduce ce are el mai frumos în sticlă și atunci ai un pic și de fruct, ai și condiment, ai de toate. Nu riști să greșești ceva. Dacă știi că ai la masă cineva care își dorește fruct, afine, mure, condiment intens, e un negru de Drăgășan, că nu dai greș. Dar dacă nu știi toate ce lucrurile astea... Ce faci cu vinul de la bunica, ăla din bidonul de plastic? Nu vrei să zic părerea mea despre asta. Aia în care poți să și folosești la ceva. Da, un vin fierbinte. No, no, no. Eu iubesc ideea că oamenii vor să facă lucruri cu mâinile lor și că folosesc aceste metode empirice pentru a produce ceva pe care ulterior îl beau cu plăcere. Îmi place la nebunie treaba asta. Dar n-ai cum să uiți faptul că într-o cramă igiena este foarte importantă. Expunerea strugurelui la oxigen îi face foarte mult rău. N-ai cum să-l limpezești. De regulă nu se folosesc drojdii. Sunt foarte puțini cei care, făcând vin acasă, folosesc drojdii care să îi aducă vinului un plus de savoare și de cremozitate și care, atunci când zahărul este foarte mult, are nevoie ca să-l poată să transforme în alcool. Ceea ce iese la final nu este neapărat cel mai corect sau cel mai
safe da. Vin din punct de vedere vinificație. Pentru că acolo dacă au rămas niște reziduri sau niște bacterii, vinul acela poate fermenta și ție să nu-ți facă deloc bine. Iubesc ideea că vor să facă și vor să-l bea cu plăcere, dar nu este cel mai safe. Deci îl fierbem? Îl fierbem. Îl folosim la anumite... Îl putem folosi la, nu știu, macerat carnea, de exemplu. La macerat carnea, corect. Pentru că, având totuși alcool, carnea o să se frăgezească cât de cât. Deși, eu știu că voi, șefii bucătari, spuneți că toate ingredientele pe care trebuie să le folosim în mâncare trebuie să fie de cea mai bună calitate. Exact. Deci, nu poți să pui chiar în orice. Adică, dacă te-a pus să faci un risotto, nu faci cu vin de la bunica. Asta în niciun zic. Sens, în asta niciun zic. Fel. În schimb, nu știu, să ajuți la procesul de... macerarea al unei bucăți de carne pe care tu o să o folosești ulterior în cuptor. Alături de alte sosuri exact, destul de complicate, atunci da, merge. Așa, merge. Pot să-l mănânc eu pe ăla, că nu mai pot. Deci eu când văd cartofi prăjiți... Da, i-am făcut suficient de crocanți ca să fie așa crispy pe toate părțile atunci când îi... Ce bun! Am auzit o variantă de cea, o vorbă faimoasă, an apple a day keeps the doctor away. Pentru mine varianta corectă este... A glass a day keeps the doctor away. Cel puțin ești mai happy. Mult mai happy decât cu mărul care îți provoacă și aciditate și te deranjează și... Măcar aici este un pic de joy. Sincer, dacă n-ar trebui să-mi... conduc atât în acest oraș, să duc copii la școală, să aduc copii de la școală. Ai începe în fiecare zi cu un pahar de spumant. Da. Știi că Marilyn Monroe spunea că ea nu se dă jos din pat fără un pahar de Piper Heidsieck, de șampanie. Scumpă. Da. Mi-ar plăcea să ating idealul lui Marilyn. Până la Marilyn muncim mult. Hai să mai facem ceva aici. Și știu că faci foarte multe evenimente, că o parte din munca ta e legată de zona de events. Adică nu doar degustări, noi lucrăm și împreună la niște evenimente pentru sprijinul copiilor rari, pentru că amândouă suntem mămici de fetițe speciale, minunate și superbe, dar foarte rare. Cum este domeniul ăsta al evenimentelor? Că cred că e foarte challenging, știi? Mai ales când ești antreprenor în domeniul ăsta. Este foarte challenging și chiar ieri mă uitam că până au venit vinurile, au fost o încurcătură la depozit, nu s-a prelucrat comanda, am încurcat în bucătărie niște condimente care trebuiau să intre la aperitivul 2, nu la 3, dar atâta vreme cât le faci cu tot sufletul, iar clientul nu simte absolut nimic, iar pentru el totul se vede că este pus la punct, perfect. Iese într-o ordine perfectă. La final, când s-a golit salonul și vezi doar masa plină de pahare goale și oamenii fericiți care spun a fost extraordinar, ce mai venim și data viitoare, ne-au plăcut tare mult vinurile și ce bine am mâncat, până la urmă îți dai seama că pentru asta faci toată agitația respectivă. Și chiar dacă prepul unui eveniment poate să dureze și 10 ore în ziua respectivă, pentru 2 ore cât stai cu clientul, bucuria pe care o vezi când mănâncă cu mâna sau când îți mai cer încă un pahar de vin, face sens. Deci face sens să te usture și tălpile de atât alergat. Și seara când pui capul pe pernă, zici, I did well today. I would do it again, ca să zic așa. Foarte tare. La mine în bucătărie gătește mama. Eu ți-am zis că gătesc cu butonul pe telefon, comandând mâncare. Dacă am descoperit că la 3 din 5 încercări am stricat ingredientele, m-am lăsat de meserie și m-am apucat de ce știu eu să fac mai bine. Când nu aveam copii și făceam asta, cooking-ul la modul, încercam să fie cât mai profi, eram foarte atent la astfel de detalii. Mamă, faci o anumită chestie doar cu o anumită ostensie. Faci un anumit, prăjești cartofii doar așa și doar într-un fel. Băi, au venit copii, mi-am dat seama că poți face ce vrei cu ce vrei, atâta vreme cât suți și iese bun, nici nu mai contează. Și eu, în general, încerc să le prim oamenilor care lucrez chestia asta. Băi, ai resurse limitate, nu contează, we make the most of it. Mai important este să te adaptezi, să te simți bine decât să te gândești, să-ți faci miliarde de planuri. Și am trecut așa de la bucătăria aia super calculată, cu miliarde de tehnici, către o chestie mult mai... easy. Și mai aproape de suflet, așa, știi? Mă uit la vinuri, dacă ar fi să mă gândesc că te descurci cu ce ai, nu prea merge. Nu prea merge. Adică, acolo... de exemplu, paharul pe care îl folosim noi astăzi este un pahar foarte fin, foarte elegant. Da, trebuie să vă spun că Mirela a venit și cu vinul și cu paharele. Eu vin oriunde și nu vin oricum. Dacă în loc de paharul ăsta foarte fin și foarte elegant, aș fi folosit un pahar mai grosolan sau o cană, nu ți-ar fi dat aceeași senzație vinul. Nu doar olfactivă și gustativă, dar acel răsfăț, pentru că practic paharul de spumant este un moment de răsfăț. Da, da, da. Dacă nu-i pui toate ingredientele, nu se întâmplă. E ca și cum ai zice, fac o diseară, mă relaxez într-o baie cu spumă, cu lumânări, dar tu n-ai nici spuma, n-ai nici lumânările, în baie e frica naiba, nu ai tot ce trebuie, știi? E petalele de la partea din grădină.
Și, da, și în loc de petale pui ce găsești, pătrunjel în frigider. Nu merge, nu e același lucru. Așa e, la momentele de răsfăț nu e. Care e părerea ta despre vinul fiert? Îmi place la nebunie. Cum îl preparăm? În primul rând trebuie să alegi un vin, repet, un vin de care nu te doare sufletul că l-a cules cineva manual, că a cărat lădița de 5 kg cu cârca până în capătul rândului, că nu a stat într-un butoi de stejar care costă între 800 și 1000 de euro bucata. Este acel vin cu rest de zahăr, deci trebuie să fie un demisec măcar, poate să fie și dulce, mai ales că îi mai punem diverse pe lângă. Nu sunt fan să mai adaugi zahăr din pungă, pentru că dacă trugurele a lăsat în vin suficient, nu aș mai adăuga zahăr din pungă. Corțișoară și niște fructe și este perfect pentru acele după-amieze sau weekenduri în care stai cu prietenii afară la un grătar sau pe o terasă mai neîncălzită și te bucuri de el. Adică și vinul fiert are momentul lui și publicul lui. Evident că dacă vrei musai să stai cu un super merlot sau știu ce vin mai complicat, și pentru ăla este un moment. Dar nu fiert. Exclus. Adică, stau și mă gândesc cum ar fi. Am adjudecat la începutul săptămânii în licitația de la Artmark un Chateau Petrus la 2500 de euro. Stau și mă gândesc cum ar fi să faci un vin fiert din Chateau Petrus. Da, ar fi o oroare. Pentru că, practic, ai arunca asupra muncii oamenilor, asupra anilor de tradiție și grijii pe care o au oamenii ăia la cules, la produs, la păstrat ulterior, încât ar fi atât de disrespectful că probabil nici vinul fiert nu ți-ar pri prea mult. Și nici nu-i bun la gust, nu e așa bun. Adică fiert strici toată povestea. Nu mai are, evident, notele acelea pe care le cauți tot timpul. Este un vin cu foarte multă corțișoară, nu mai cauți nici pruna fumată, nici notele de cacao și ciocolată. Se duc în aburi, așa? Se duc, da, se fierb. Zic că trebuie să scoatem și ăștia. Îi scoatem și pe ăștia. Și trebuie să-i amesteci, nu? Da, trebuie să-i pasăm un pic, pentru că așa mi-a zis mie o doamnă într-o bucătărie în Spania, ca oul să intre foarte bine în cartof, trebuie să-i smash așa un pic. Știi că eu am mâncat asta în Barcelona, dar nu m-am gândit niciodată să o replic acasă. Deci e prima oară când o facem într-o... Hai să vedem dacă o fac eu. E rețeta mea, dar e rețeta preluată de la această doamnă, unde eu am mâncat în fiecare dimineață, tortilla. Nu fac curat că asta e deformarea mea profesională, șters, strâns în timp real, ca să nu facem damage. Cât ulei ne trebuie în... Foarte, foarte puțin. Bun, deci asta foarte puțin. Doamna spunea că oul bătut trebuie să stea cu cartofii ăștia undeva la 10-15 minute, dar eu dacă îi pasez un pic mai bine, mă gândesc că poate mai... scădem un pic din timpul alocat, okay. Mai bem un pahar, avem noi ce să facem. Și acum facem ceea ce ne-a spus doamna, că este strict un moment de încrucișarea gusturilor între ceapa călită, deci, ți-o aduc de aici, cartofii, da? Prăjiți. Ce bine miroase. Și eu ceapă călită aș putea să mănânc în orice... Acum punem și minunăția asta de ou bătut. E foarte ușor. Sare? Piper, am pus un pic de sare, dar cred că o să mai pun puțin. Putem să punem și puțin piper. Și prosciutto sau hamon? Acum îl punem. Acum îl punem, pentru că este crud uscat și atunci și de acolo o să mai scoatem niște arome. Asta doar îl faci un pic așa, îl franjurești. Nu știu cum se spune, cum folosiți voi în bucătărie. Eu sunt străină de bucătărie. Doamna îl făcea și cu spanac, îl făcea și cu ciuperci. Practic, în tortilla de patata spus să pui ce-ți place ție. Dar pentru mine, roșii uscate, pentru mine cea mai bună legumă e carnea. Aceasta fiind combinația noastră cea mai de succes în această zi. Tiga e pregătită pentru când whenever you are ready. Uite ce bine miroase. Deci deja miroase a tortilla. Yeah. Și încă nu e gata. Răsturnăm minunăția asta. Aici. Marginile deja încep să-i le desprind, pentru că știu că urmează o acrobație. Ți-am povestit ce trebuie să-i facem? Să întoarcem. Aia o să fie interesant. Pentru că trebuie coaptă pe toate părțile. Magic. Un tips and tricks pe care vi-l dau eu, dacă vă hotărâți să faceți acest tip de mâncare, este că atunci când o întoarcem, o să vedeți că o să fie un flip, ca să fie super safe și să nu rămâneți cu omleta în fie în tigaie, fie în farfurie, puteți lăsa să vă cu un capac, 2 minute, astfel încât ea să se închege foarte, foarte bine și atunci când faceți flip să fie mai stabilă, să zicem. Momentan... Mie tot timpul mi-a ieșit flipul la tortilla de patatas. Ce nu mi-a ieșit este flipul la clătite.
Niciodată. Trebuie să mă înveți. Important este tigaia la alea, trebuie să fie o tigaie foarte ușoară și să fie foarte plată, astfel încât să poți să le faci acel flip super ok și mișcarea din mână. Nu că flipul mi iese, dar nu le mai prind cum trebuie. Acolo e problema. De aruncat în aer știu să le arunc, nu mai știu să le prind în aceeași poziție. E halfway through. Una dintre întrebările de la degustarea de aseară, care mi s-a părut foarte potrivită pentru perioada asta sărbătorilor, dacă vinul pe care îl cumpăr pentru friptură sau pentru sarmale e potrivit și pentru cozonac. Că urmează să scot cozonacul după aia și e ok dacă folosesc tot vinul acela sau facem refill la vinul acela? Nu, din păcate nu, trebuie altul. Pentru că dacă la friptură aleg un vin sec, din păcate cozonacul, care este dulce, primește lângă el un vin de desert. Sau un vin dulce. Dacă am înlocuit cozonacul clasic cu un lava cake sau cu ceva cu foarte multă ciocolată, o să caut un vin dulce sau un vin de desert pe bază de soiuri roșii, de Cabernet Sauvignon, de Merlot, de fetească neagră. Dacă este un desert mai ușor, de genul cheesecake sau tartă cu fructe ceva mai lejer, atunci pot să mă duc într-o zonă de vin dulce dintr-o tămâioasă românească, de exemplu, sau un ice wine, care este destul de apreciat. Odată ca modalitatea de vinificație e una specială, dar și gustul este foarte, foarte interesant și potrivit exact cu desertul respectiv. Vinul de desert nu se bea în cantitățile clasice de 150 de ml în pahar, pui așa doar un pic de amorul peringului, pentru că dacă lângă un desert ai pus un vin sec, odată peringul nu este fericit, vinul ți se va părea mai acru, lipsit de savoare, lipsit de corp și nu este, n-are vinul nicio problemă, doar papilele tale care s-au îndestulat cu zahăr. Și atunci nu mai evaluează corect paharul de vin. Deci este foarte important la momentul la care decidem, facem o masă mai cu preparate fancy, culinare și cu vinul în asociere, să găsim acele preparate sau acele vinuri. Dar eu cred că suntem ready to flip. Asta mă gândeam și eu să-ți arătam. Te las ready să to flip. Vom să nu te arzi. Încerc să nu. Deci am zis că... Gata. S-a întors. Da, s-a întors. S-a întors. Important e că s-a întors. Mare parte din ea s-a întors. Deci dacă vreți să fie mult mai stabilă... Și o farfurie, ne trebuie și o farfurie fără margini. Ok. Dacă vreți să fie mult mai stabilă și să fiți safe cu totul, puneți un capac peste cam 2-3 minute, că se întărește zona de deasupra, ouăl acela, și atunci e mai ușor de gestionat. Șerge-te, că am văzut că a căzut un pic de opetit, sper că nu te arzi. Nu, absolut deloc. Doar e foarte important partea de mijloc să fie, așa cum ziceai tu, să fie coagulată destul de bine. Și acum presupun că mai durează foarte puțin. Foarte puțin, să fie... exact, să-i dăm asta, ca să fața ne facem pe partea aceea. Ce bine arată, nu? Hai că sunt curioasă! Fă-i flipul final! Hai să-i facem flipul final! Acum stă sigur că... Acum stă sigur! Cu grijă să nu te arzi! Eu opresc plita, dau asta la o parte să nu ne arde. Bine, o putem așa, o pune că... fix așa. Arată bine, nu? Bine. Eu acasă o tai clasic în patru, pentru că puștii mei vor o bucată cât mai mare. Gigantică? Da. Ridic așa unde asta. Deci n-are cum să nu-ți placă. N-are cum. Și poți să-i pui și niște, cum se numește, chives. Chives. Arată super bine și dă fix așa. Cepșoară. Cepșoară, așa. Și faptul că are ceapa aceea călită, care îi dă o senzație de dulce, se întâlnește foarte bine cu aromele de mere, de pere, de piersici. Cum ar zice, de fel, să facem un turnureț, așa, să se vadă, știi, în secțiune, ce bine arată. Foarte mișto. Rece este senzațională. Știi cu ce mă duce cu gândul de la noi? La plăcintele alea de cartofi. Da, păi practic este o plăcintă, dar n-are aluat, are... Na, ou. Lovely. Rece este și mai bună din punctul meu de vedere. E super bună. Sincer, mi se pare o variantă foarte bună de pachet pentru copii la școală. Da, să știi că da. Pentru că are carbohidratul care are o să-i dea energie, are proteină și din ou și din carne. Poți să pun și verdeață. V-am pregătit rețeta care este perfectă și pentru mic dejun. Merge și la prânz, că arată și ca un chiș cumva, adică te duce în zona aia, cu o salată super mare lângă. Și chiar poate să fie și o cină rapidă atunci când te-ai săturat de caltaboș, cărnați și salată de beof. Eu sunt doamna cu mâncarea, Mirela este doamna cu vinurile. Vă urăm sărbători fericite. Sărbători fericite. Și să vă gândiți foarte mult la ce alegeți în nou an, ca să fie totul pe pairing. Exact, pairing. Să mergă la fix. Sărbători fericite. Sărbători fericite.